Doamnelor, domnilor, bun găsit la Flash Monden. Eu sunt Marina Nițoiu. Ce mai e nou în viața vedetelor, aflați imediat. Vă invit acum să urmărim titlurile ediției de astăzi. Adrian Minune e de cursă lungă, a ajuns la spital din cauza epuizării. Acum e ca nou și gata să devină bunic. Ce se întâmplă în familia cântărețului, aflați la Flash Monden. Nana Falemi e gata pentru un nou pas în carieră. Nu lasă fotbalul, dar vrea să devină actor. Nu știu cum vă închipuiți casa lui Robert Downey Jr., dar nu este ca cea din seria Iron Man. E total diferită. Decorul, atmosfera, toate îi se potrivesc actorului de minune, iar astăzi îi facem o vizită. Se pregătește o minune în familia lui Adrian Minune. Cântărețul va deveni din nou bunic. Fiica sa Adriana Simionescu se pregătește să aducă pe lume o fetiță. Până una alta, bunicuțul se pare că a ajuns la spital. Ce a pățit artistul, aflați imediat. Îmi place mult mai mult, așa vreau să zic. Mulțumesc! A revenit la culoarea mea naturală. Am fost o bună perioadă de timp spre blond, așa, o culoare mai deschisă și am zis că e gata, e nevoie de o schimbare. Adică am tot văzut în presă că au fost niște, că a fost pe la spital, e adevărat sau nu? Este adevărat, dar în 50 de ani niciodată n-a fost internat. A avut o mică problemă de sănătate, dar acum este totul bine. Cauzată de oboseală, bă. De oboseală, de supra-solicitare, de atâta timp, de mâncat prost, dormit prost, un program dezorganizat și așa mai departe. Dar n-a fost vorba de COVID sau ceva de genul, cum s-a vehiculat? Că la un moment dat s-a vehiculat de COVID ceva, n-a fost vorba. Nu, sub nicio formă, nu. Nu, noi am fost la el la spital. Adrian Minune a fost internat de urgență la spital chiar înainte de Paște. Manelistul s-a simțit foarte rău din cauza epuizării și a ajuns pe mâinile medicilor. Acum este în afara oricărui pericol și așteaptă să devină din nou bunic. Fiica cea mică, Adriana, se pregătește să-i facă o mare bucurie. Ce aș mai putea să-i cer lui Dumnezeu? Ce mi-am dorit, ce am vrut eu. Ce face copilul? L-ai lăsat acasă cu cine? Este la părinții mei acasă, cu mama, cu sora, cu bunica, cu toate neamurile. Deci fata mea nu duce lipsă de atenție. Înțelegi că deocamdată e răsoțata familiei, da? Până vine cealaltă fetiță, în iulie, înțeleg. Da. Abia o așteptăm pe noua, ca Sofie să aibă și ea cu cine se juca, pentru că deja îmi cere o surioară și vine o verișoară. Mai are câteva luni, dar este foarte bine, este sănătoasă, este voioasă, încă în putere. Știi, sunt unele graviduțe care deja de la... La chiase de la început. Da, nu, ea este foarte energică și pozitivă. Mai are așa... Să nască natural. În cezariară. Și la două nepoțele parcă se cere și un moștenitor, nu? Te moștenește așa, cântă? Da, îi place să cânte, îi place să danseze, îi place să mimeze, să imite personaje din desene. Deci le are și cu actorii așa puțin. Le are pe toate. Tu te gândești să mai faci, eu știu, un băiet sau ți-a ajuns ochi? Băi, nu știu ce să zic, băiețel sau fetiță, ce vrea Dumnezeu. Eu mai doresc un copil, însă în momentul de față am așa puțină nevoie de liniște. Zendaya este una dintre cele mai titrate staruri, iar acum, pe covorul roșu, toate reflectoarele se îndreaptă spre ea. La fiecare pas strânește ropote de aplauze, iar ținutele ei, de cele mai multe ori, sunt desăvârșite. O vedem astăzi prin ochii specialiștilor în materie de fashion, imediat la rubrica Așa da, așa nu. Nana Falemi, fostul mijlocaș al Stelei și al Naționalei Camerunului, dă fotbalul pe actorie. Acesta și-ar dori să joace în filme pe modelul ex-dinamovistului Cristi Pulhac. Are și un actor favorit, pe Pavel Bartoș, care l-a dat gata cu cel mai recent film al său, Ramon. Despre pasiunea pentru filme ne vorbește chiar Falemi. Dincolo
dincolo de fotbal, Nana Falemi, fostul mijlocaș al Stelei, are o mare pasiune pentru filme. Îi place să le vadă la cinematograf și nu ar spune nu dacă mâine i s-ar oferi și un rol într-o peliculă românească. Vedeam vreodată un film și că acum sunt unii fotbaliști tot așa retrași care cam încearcă filmul. Uite, Full Hat a devenit actor, știi, peste noi. Da, știi cum e, niciodată să nu zici niciodată. Oricum, se spune despre noi fotbaliști că suntem și puțin actori, așa că, da. Nana Falemi, fostul jucător exotic din echipa Stelei, este în prezent antrenor la FC Nana Juniors. Și-a deschis acum 5 ani propria sa academie de fotbal, unde adoră să-și petreacă timpul alături de copiii pe care îi inițiază în tainele sportului. Că ai o școală? Spune ceva despre școala asta, da? Da, am o școală de fotbal pentru copii. Asta e perioada în care, de primăvară, și în care vin copiii la selecții. Facem antrenamente după amiaza în Parcul Herăstrău și în Parcul Tineretului pentru părinții, în special mamele care își aduc copiii, că mamele de obicei se ocupă așa. Ne găsesc în Parcul Herăstrău și în Parcul Tineretului, două antrenamente pe săptămână, copii de la 5 ani la 11 ani și au și antrenori de atletism. În weekend avem meciuri, copiii merg la competiții, se plătesc. Așa, însă primele antrenamente sunt de probă, primele trei antrenamente sunt de probă, de cunoaștere. Joacă și cu tine acolo? Da, joacă și cu mine, evident. Sunt antrenor, manager, de toate. Falemi are încredere în echipa națională a României, pe care o vede calificată la Euro 2024. Echipa are potențial, actualul lot are potențial, sunt jucători tineri cu foarte mult talent. Am observat multă energie în ultimele lor evoluții și ne dau speranțe. Mie îmi dau speranțe că putem să prindem unul dintre locurile, primele două locuri pentru Euro. Asta națională, tu pe cine ai remarcat? Alibek îmi place foarte mult, e un atacant pe care îl admir pentru jocul lui, pentru dăruirea lui. L-am văzut și la Viitorul în ultima vreme și a arătat o determinare fantastică. L-am văzut și cu Steaua, l-am văzut și cu Chindia când a jucat foarte bine, l-am văzut și la Constanța. Îmi place foarte mult George Pușca și este unul dintre favoriții mei, George Pușca și Maxim. Stanciu îmi place... Despre Zendaya s-au scris multe. Relația ei cu Tom Holland a ținut primele pagini ale ziarelor. Cariera este analizată și lăudată mereu, așa că atunci când în discuție intră și un covor roșu, diva nu are cum să dea greș. Așa o fi? Vedem imediat la rubrica Așa da, așa nu. Specialiștii dau verdictul. Doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit de la Așa da, așa nu, la o ediție specială, recunosc, cu Is de India de această dată. Și o să vedeți și de ce, dar până să mergem în India, va trebui să-mi salut invitata din această seară, Carina Moldovan, fashion blogger și creator de conținut. Bună seara! Bună seara! Ce faci, cum ești? Bine și mă bucur. Îmbrăcată și tu de petrecere ca mine. Da, am auzit. Cred că ai anticipat unde mergem. Păi am auzit că lătrim până în India și am zis, dacă tot mergem unde și adică o parte din originele mele, de ce nu? Ah, corect! Iubitori de modă, deja ne-ați văzut în outfituri indiene și ați anticipat că astăzi este o ediție specială, o ediție unde avem invitații la inaugurarea unui centru cultural din Mumbai. Celebritățile care au fost prezente la acest important eveniment au acceptat provocarea organizatorilor și au respectat dress code-ul acela de a avea elemente ale Indiei în outfitul lor. Fără alte detalii, cea care deschide lista vedetelor de astăzi este frumoasa Zendaya, care și-a făcut apariția pe covorul roșu cu accesarii, cu broderie și pietre, creația unui designer indian. Așa da sau așa nu pentru alegerea ei vestimentară? Pentru mine este un așa da. Îmi place foarte mult, mers foarte mult pe stilul autentic indian, adică foarte multe pietre, adică cum sunt și hainele mele. Asta sigur a fost făcut de mână, poți apreciezi cine știe muncă în spatele acest costum. Iar în același timp o mers un pic mai decoltată, care aduce parte din vest la ea, plus parte din spate. O făcut oarecum cum ar fi un fel de nou, un sari mai western, mai modern, da. Și mi se pare să combina foarte bine culorile, cât și culturile, adică cultura ei, de unde provine ea, plus pentru evenimentul care a fost ținut în India. Deci pentru mine este un da. Așa. Calitate. Și din partea mea primește un mare, mare da. Uitați-vă la ea cât este frumoasă. Îmi place că îmbina tradiționalul cu modernul și cumva produsul final, outfitul, este unul spectaculos.
culoarea mi se pare atât de bine aleasă. Aș fi văzut același model și pe auriu, dar cumva albastrul a reușit să o scoată din anonimat. Îmi plac decupajele pe care le putem observa acolo și părul, la fel că este cumva adunat acolo și se vede tot sariul. Așa, da, primește și de partea mea. În schimb, Penelope Cruz s-a alăturat și ea celebrităților invitate la acest eveniment cu o rochie pastel și o capă cu bordură din pet. Cum ți se pare apariția ei? Pentru mine este un nu, așa nu, doar pentru că mi se pare că nu se regăsește în filmul deloc. Mi se pare asta nu se potrivește. Asta e mai mult de un, să zicem, un look tradițional din anii 60-70, ceva de genul. E fără flamboyance, cum ar spune noi, de India și de indieni. Nu, e nimic spectaculos. Da, adică este foarte spectaculos, foarte frumoasă rochie, dar pentru acest eveniment mi se pare că nu s-a intrat în filmul mai deloc. Și cu pene, din exemplu, și este foarte prea simplă în felul ei, rochiță, nu s-a potrivit, mi se pare, pentru ocazia. Și primește? Așa nu. Așa nu. De foarte multe ori v-am spus, chiar dacă aveți o rochie superbă, luați în considerare evenimentul la care mergeți. În cazul de față, Penelope Cruz arată impecabil. Are o rochie frumoasă, croi spectaculos, este cumva croită pe ea, dar a greșit evenimentul. Această rochie, dacă ar fi avut-o la o seară de premium din industria filmului, de exemplu, ar fi fost potrivită. Dar în cazul de față, unde cumva și partea de dress code mergea în zona de India, ea mi se pare că este total din Hollywood-ul de altă dată și nu funcționează. Arată foarte bine, repet, dar pentru că nu s-a încadrat cu evenimentul și din partea mea o să primească un așa nu. În schimb, Nick Jonas a ales un costum cu influențe indiene și detalii specifice, motiv pentru care îi primește așa da sau așa nu. Pentru mine, așa da, îmi place foarte mult. A dus de unde este el, adică este un american. Iar o mers fix pe stilul indien, așa sunt costumele indiene. Dacă aș schimba ceva, aș dori să mai adaug ceva, eu aș adauga personal, poate un buzunar cu ceva colorat. Deși știu că are chestia asta mică aici, dar parcă e tot negru, sau cămașa să fie un alt culor, adică aș rupta negru în totalitate pe care îl are, aș pune o parte de culoare pentru sau că și din cu o eșarfă. Da. Se spune șerwal la noi și așa, dar cred că stilul ăsta e costum care poartă, de fapt nu merge cu un șerwal sau eșarfă, dar tot așa aș vedea, mi se pare, cultura indiană, cultura asiatică e plin de culori și aș fi dorit să văd o parte de culoare acolo. Și primește totuși? Așa da. Mă bucur că a adoptat acest stil pentru apariția lui. Cumva funcționează sacoul în cazul lui cu gulerul specific și cu accesoriul din piept. Prea multe detalii nu sunt decât ceea ce se vede acolo, pentru că are detalii foarte multe pe sacou și este un lucru spectaculos. În același timp, cred că ar fi funcționat și sacoul lung, așa cum îl am eu, dar în continuare mie îmi place foarte mult apariția lui, motiv pentru care și din partea mea primește un mare așada și tu vei primi un așada că ai fost alături de mine. Mulțumesc. Îți mulțumesc, dar nu scap, să știi că o să te mai invit. Bun, revin cu drag. Mulțumesc mult de tot. Doamnelor și domnilor, atât din platoul Așa Da, Așa Nu, să aveți o seară spectaculoasă! Robert Downey Jr. locuiește într-o casă de poveste, construită și amenajată cu mare, mare atenție. Vedem și noi cum arată imediat după publicitate. Vă aștept! Așadar, mi-am propus să facem o călătorie fabuloasă. Mergem în vizită direct peste ocean, într-o casă care poate fi cu greu descrisă în cuvinte. E casa eroului Marvel, omul de oțel sau Tony Stark, depinde cum prefera să-i spuneți. The reason that it's situated exactly where it is because they wanted to be able to see that church spire back in the late 19th century. I can't tell you which direction we are from the church because that would be security breach. Please come in. Oh, wait, we got to point out this. This was our first bit of design for the house. And we just can't seem to get rid of it. Yeah, it's part of the furniture now.
La capitolul decor și decorațiuni stau chiar foarte bine. Toată casa e împânzită cu tablouri, fotografii înrămate, postere și toate au pentru ei o semnificație aparte. Nici toaleta n-a scăpat nedecorată, ce credeți? Right off the bat, I'll show you. I tend to do art projects for Christmas. So this one was when it all started. It gives you something to look at when you're dropping a deuce. Fratele lui Robert Downey Jr. s-a implicat enorm în decorarea casei și tare mândruie de ce a ieșit. We worked together with great ceramicists and he really did a miracle for us here. You're very pleased with this place, aren't you? I am. I'm very pleased with my clients. Thank Și într-o casă în care te simți cu adevărat bine, ce poate fi mai frumos decât să te bucuri de relaxare? Bine, actorul s-ar putea să se relaxeze cam mult totuși. Probably 3, maybe 4 times a day during the summer, find Robert in this position where you fall asleep watching American Heroes Network. But imagine the sound of heavy artillery in the background. One of our elements of high design are these signs everywhere. Because nothing matters except them not getting out. I will briefly allow you to swing your camera it's in so fast. There. The end of summer, need to pack, leaving. I was putting up pictures of me and the kids and the career I had before I retired. Haosul domnește în casa lor, dar nici că le pasă. Le place atât de mult dezordinea aceea ce-ți dă senzația de acasă, încât n-ar schimba-o pentru nimic. We spend nights in here, in case you were wondering. Come, come. You just almost bit it on the stairs, didn't you? These are steep stairs. It's why she likes it up here. Look at how camera ready he is. That is Montgomery. În casa lui Robert Downey Jr., pisicile sunt clar la putere. Dacă cineva le pune în pericol, actorul se transformă pe loc în Tony Stark. Și atunci chiar nu e de glumă. Așa casă mică are, vai, dar nici nu mă gândeam că nu-și permite și el ceva mai mare, mai frumos. Da, bine, acum să lăsăm invidia la o parte. Eu vă propun doar așa, gândiți-vă numai ce factură are omul ăsta la apă. La curent, nici nu mai vorbim. Păi ați văzut câte camere are? Și când e să te apuci de curățenie, nu, vă zic, îți trece pofta de lux. Gata și ediția de astăzi. Până data viitoare, dragilor, vă doresc numai bine. La revedere!